Salutare tuturor, eu sunt Andrei și acesta este al treilea episod din Survival Games. Bun, am intrat pe arenă. Mi trebuie încă 2 jucători. Ce are nu fi asta? Bun. Suntem toți 13. Da, am văzut eu că sunt. Da, am zis că sunt 13. Sau 12, că ți-o fi ei acum. Hai, 15 secunde și începe. 10. Sper că o să câștigăm acest meci. Hai, începe. Go! Sabie. De pantaloni. Nu vreau nimic de la... de la spawn pe mapa aceasta, că mă duc pe aici. Nimic și de aici, pe la rută. Dacă lui ia, fac. Nu coace. Atacă lui. Waleu. Mamă, câte vieți mai am, mamă, câte vieți mai am. Sabie tu, nu tu sabie. Hai că domnule, trebuie să regenerez când nu am viață. Valele. Bine că am reușit să-l omor pe ăla. Ce noroc pe mine. Da, toți sunt puțin răcit. What? Ah, da, e viitor. Am văzut. E ceva? Da. Dați aici. A, e în afară. Deci în casă nu este nimic. Dar trebuia să fie ceva. Sticlă. Mie nu o să-mi fie frică că dacă o să vină cineva să mă dea jos cu arcul, am și eu arc și sabie. Bun. Bun. Prea bun. În 8 minute să mă fac full iron cu sabie de diamond. Full cu mult, dar n-ai pe lui. Nu e chiar foarte rău. Mă fac imediat. Dacă găsesc chesturi bune, normal. Băț. Pentru să craftez. Care am puțin armură și o sabie. Puțin. Așa, am armură bunicică. Hop, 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 hop. Să-mi iau și o textură. Copie. O altă textură, pardon. Așa. Cu textura aceasta nu prea-mi place. O să-mi iau textura default. Da. Default. Uitați, vedeți la ce înălțime sunt. Uitați-vă acum. Da, n-am pățit nimic. Trebuie să ies un link. Este de la hack. Trebuie să aici s-a uitat. Și aici jos. Aici sunt enter chesturi. Știu eu. Vedeți? Scos eu. Excellent. Excellent. Să-l activ aici la urmă. Două golden apple-uri în casa că fac timp cu cineva. În rest, am armură foarte bună. Vedeți, v-am spus că o să devină repede full iron cu sabie de diamond.
repede, dar nu prea o să-mi trebuiască papuși de iron și chestplate de iron, dar nu contează, o să le fac imediat. Vrem să se facă cuferele și stați, am uitat de cufărul acesta. Deschide-te. Așa. Ender Pearl, destul de bun. Cioroi. 10 secunde. Hai. No, și Ender chest-urile se reumplu. Holy crap, oh god. Mă duc să-mi fac sabie de diamant, chiar dacă nu sunt până iron, nu contează. Mă duc să o fac. Ia, iese cineva pe asta. Hop așa. Deci m-am plecat pe partea de spawn și mi se pare că este cineva la spawn și sper că o să-și o ia. Mersi, boss. Pentru boss. Și pentru sabia de diamond, că nu mai trebuie să o craftez eu. Că e ceva bun. Hop. Da. What the fuck? Hop. Să arunc ce nu trebuie. Dar nu avea chiar acolo completă, dar o să joc așa. Bun, să pun și eu mâncare să mănânc. Să pun coinile. Găsesc un chest. Așa. Chestplate. Așa, doar 2 diamante. Mă duc să mai caut iron. Nu o să pot în timp. Sunt 3 jucători. Adică 2. 5. Unde mă gândim pe logica așa. Să mănânc. Ok. Da! Bun lume, deci cam atât a fost, să nu uitați să dați like, subscribe și coment. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!